Expoziții, spectacole și alte manifestări culturale vor avea loc în decursul acestei luni în diferite secții ale Școlii Populare de Artă din Târgu Jiu. Printre acestea se numără și cele din Cloșani, Bâlta, Dobrița, Dragotești sau Târgu Cărbunești. Da. Începe salonul de iarnă al artelor populare, manifestare tradițională organizată de Școala Populară de Artă, în colaborare firește cu Consiliul Județean Gorj, dar în colaborare și cu consiliile locale și primăriile și așezămintele culturale din locurile unde avem secții externe. Astăzi, la Centrul de Tradiții Locale din Topești, are loc un spectacol de varietăți folclorice susținut de ansamblul folcloric Maria Lătărețu. Târgu Jiu, reprezentanții Școlii Populare de Artă vor organiza manifestări specifice și de dragobete. Vă vom oferi de Sfântul Valentin un program de muzică de dragoste cu Emeric Imre, cu Dan Vană, Florin Camen. La nivelul județului Gorj, Școala Populară de Artă are 36 de secții externe.